merge și fresh. Mam! Frate, zici că mănânci portocală. Mam! Dulce și acru și limon. Nu mai bage seama acum. A? Ai figuri pe tine. Gata. S-a uitat o spaniolă la tine și bum, gata. Gata, eu nu mai exist. Te rămân pe aici. Da? De aici, de fapt. Ce faci, dormi? Uite balena. Da. E că asta nimic ca toată. E frică de rechin. Vai de capul meu. Dacă vedeți că ea ies fără ea, înseamnă că a fost pe papăta de rechin. Nu mă interesează ăștia mici, n-am venit pentru ăștia mici. Se veni real, se văd real. Sunt unii pești. Asta nu e rechin. Ce? Asta nu e rechin. Da. Asta e rechinul? Uite-l. Ah, mor! Vedeam pe ăsta. Ăla nu știu ce e. Uite, n-am. Știi aia albastră? Da. Rechinul. Uite rechin. Hai, fă știi ceva. Vin altele din urmă. Ai grijă. Uite acolo. Niște pinguini obosiți. Eu... Uite-ți rechinul. Da. Experiență. Prost. Așteptări mari. Așteptări mari. Mie mi-a plăcut. Vreau să văd pe Meg. Nu, pentru mine a Măcar fost unul, ok. dacă nu, doi. Meg 2. Pentru mine a fost ok. M-aș aștepta să fie frică, dar a fost... Ce la rechinul ăla, tătica? Ce de cum să fie? A fost unul mai mare. Nu l-am prins noi, dar a fost mai mare în sport. Nu. Ce aici ai, mă? Can we get a couple of these? Thank you. Cu biscoff. Asta, nu știu ce exact, double ceva. Cred că pistic ciocolată. Aici avem un cinnamon rolls cu ciocolată. Preferatul meu. Arată părul meu, am venit să mâncăm, doamne, nu știu cum am putut să rezist atâtea zile fără să mă spăl pe cap, doar că am o mică problemă cu cazarea, după cum bine știți. Am venit să mâncăm la restaurantul ăsta și o să vedeți că ne luăm două chestii
total diferite și din altă zonă. Lucru care îmi place foarte tare la oamenii ăștia este că atunci când comanzi cola, îți aduce automat un pahar cu gheață și lămâi. Foarte tare. Mi-am luat ramen cu legume, el și-a luat patatas. Nu mi place. Eu vreau să încerc bucățica asta de... Mama are omletă, eu nu mănânc omletă, dar mă rog, să încerc să mănânc cu bețe. Am primit și un polonic de ăsta să mănânc supa. E dulce, e bună supa. Așa, au pus castravete, bă, băiatul, eu n-am văzut mâncare cu castravete până acum, ia. Teței. Ai de bă, cearcă. Și cu castravete. Eu omletă nu mănânc. Mai e ceva aici? Mai e nimic. Nu, e bun. E bun. Frate, tot soare. Encontraríamos otra cosa más. Cine zice că țin bețele, zice că s-a experimentat. Arată cum ții bețele, de fapt. Arată cum sunt, de fapt. Și cine a mai mâncat patatas bravas cu bețe? Apreciez foarte tare că atunci când comandăm ceva și ne văd că suntem doi, ne aduc câte două furculițe, adică am comandat patatas, ceea ce aperitiv, și ne-a adus două furculițe, că s-a gândit că mâncăm amândoi. Iar ramenul ăsta la fel ne-a adus două polomice, două bețișoare. Porțile sunt foarte mari, cam atât au mâncat doi oameni. Și încă mai e, încă mai e.